De la cea mai fragedă copilărie, Anastasia a fost regină în casa ei. Fiecare dimineață începea cu faptul că o trezea o lumină blândă, care pătrundea prin perdelele de mătase. Pernele pe care dormea erau întotdeauna pufoase, iar patul era perfect curat și fără cea mai mică cută. Mama, Rita Evgenievna, intra în camera ei fără să-i deranjeze somnul, apoi se apleca ușor și îi șoptea la ureche: Anastasia, trezește-te, soarele meu, e timpul pentru micul dejun. Totul în casă era supus obiceiurilor și gusturilor acestei tinere fete. Și ea însă și arăta întotdeauna perfect. Unghiile de la degete erau mereu lăcuite, părul era aranjat într-o coafură ideală, iar pe față, ca și cum ar fi fost pictat de un artist, era un strat subțire de machiaj. În zilele în care Anastasia era încă o școlăriță mai mică, nu înțelegea deloc ce înseamnă cuvintele lipsă sau victimă. În viața ei nu existau aceste noțiuni. Dacă dorea ceva, era suficient să spună, iar dorința ei devenea instantaneu realitate. Nu-și amintea niciun moment în care părinții să-i fi refuzat. Fiecare jucărie, fiecare păpușă, fiecare rochie, toate acestea erau accesibile încă din copilărie. Mama, Rita Evgenievna, era o femeie cu maniere impecabile și o autoritate indiscutabilă. Ea spunea adesea: în casa noastră, tu ești cea mai importantă, Anastasia, și toată lumea trebuie să înțeleagă că tu ești mândria noastră. Încercă în toate felurile să-și învețe fiica să fie o femeie care nu doar atrage atenția prin aspectul ei, ci și să se comporte în societate fără a-și pierde demnitatea. Și pentru asta, desigur, trebuia să evite dificultățile, complicațiile și toate acele probleme care ar putea împiedica pe Anastasia să fie pe piedestal. Zilele ei începeau, ca întotdeauna, cu mic dejun luxos. Masa din sufragerie era pregătită având în vedere toate preferințele culinare ale Anastasiei. Crasante proaspete, cafea aromată, fructe tăiate, iar în weekenduri, prăjiturile ei preferate cu cremă. Tatăl, Vladimir Pavlovic, stătea întotdeauna într-un colț cu o gazetă, răsfoind paginile cu atenție. Era un om de afaceri și, deși plăcea să-și observe fiica, era, ca întotdeauna, absorbit de lumea sa de cifre și planuri. Cum ești? Totul bine, Anastasia? Întreba el de obicei, fără să-și ridice privirea de la gazetă, dar vocea lui era întotdeauna caldă, blândă. Da, tati, totul e minunat, îi răspundea Anastasia, zâmbind, dar privirea ei era îndreptată spre desertul care se afla în fața ei. Îi plăcea foarte mult dulcele, iar degetele ei se întindeau deja nerăbdătoare spre prăjitură. Rita Evgenievna o privea pe fiica ei cu admirație evidentă. Era încântată de modul în care Anastasia arăta întotdeauna bine, cum știa să se prezinte astfel încât toate privirile să fie îndreptate către ea. Credea că a fi o femeie educată cu o astfel de frumusețe este tot ce ai nevoie în viață. Vei arăta pur și simplu uimitor la acest bal, Anastasia, îi spunea ea cu un zâmbet subtil, pregătind-o pentru absolvire și oferindu-i o ceașcă de cafea. Sunt sigură că toți bărbații vor fi la picioarele tale. Nu uita cât de important este să te comporți cu reținere și grație. Desigur, mam, ea răspundea Anastasia, luând câteva înghițituri de cafea. Îmi amintesc tot. Cel mai important este ca rochia să fie cu adevărat splendidă. Vladimir Pavlovic era un om de afaceri tipic. Ziua lui începea cu negocieri, continua cu prezentări și se încheia cu întâlniri de seară. Era un om absorbit de muncă, în care părea că nu era loc și timp pentru familie. Fiica lui, Anastasia, creștea într-o atmosferă de lux, dar fără participarea tatălui. Îl iubea, dar probabil că iubea și mai mult afacerile sale. La micul dejun și la cină, conversațiile lor, dacă se întâmplau, nu atingeau subiecte mai profunde. De cele mai multe ori, ele se învârteau în jurul cine va plăti pentru diversele lucruri de care Anastasia avea nevoie pentru următoarea ei idee. Așa decurs copilăria ei, în care nu existau griji sau obstacole care să-i formeze personalitatea. De la o vârstă fragedă, Anastasia se obișnuia cu gândul că nu există obstacole în obținerea dorințelor sale. Cadouri, ținute, bijuterii, toate acestea erau o parte obișnuită a vieții ei și nu știa de o altă existență. Când a împlinit 16 ani, a cerut ultimul iPhone. Vladimir Pavlovic, fiind ocupat cu negocierile,
A privit-o pe fiica sa cu o expresie ușor obosită, dar binevoitoare pe față. Ei bine, Anastasia, dacă vrei, vei primi, a spus el, fără să-și ridice privirea de la documente. Cel mai important este să nu trebuiască să rezolvi problemele tale cu acest dispozitiv mai târziu. Înțelegi că nu pot fi mereu lângă tine. Anastasia a oftat doar, dând din cap. Nu auzea în cuvintele lui decât o ușoară iritare provocată de cererea ei. Dar știa că întotdeauna va obține ceea ce vrea. De câte ori a auzit totul va fi bine, Anastasia. Ești demnă de asta. Și ce merita ea cu adevărat? Nimic. Tot ce avea nevoie pentru fericire erau lucruri frumoase. Zilele ei erau pline de cumpărături și petreceri. Nu era interesată de viața altora sau de problemele lor. Fata trăia pur și simplu pentru a arăta cât mai bine. În lumea ei nu era loc pentru întrebări despre ce este mai important, dezvoltarea sufletească sau aspectul exterior. Prietenii ei falși erau interesați doar de mărci, ultimele tendințe și știri despre cine a călătorit unde. Odată, când Anastasia a declarat din nou că are nevoie de o rochie nouă pentru o petrecere, Rita Evgenievna, din nou, ca întotdeauna, cu o expresie bâlândă pe față, a dus-o la un magazin unde pe pereți erau expuse ținute opulente de la designeri celebri. Mam, uită-te cum această rochie îmi pune în evidență silueta. Nu pot să nu mi-o cumperi, a spus Anastasia, fără să țină cont de prețul ridicat al obiectului. Pentru ea, era important doar un singur lucru, cum va arăta pe corpul ei, cum va arăta în poze. Rita Evgenievna a zâmbit, de parcă își privea fiica nu ca pe o persoană, ci ca pe un obiect care trebuie să fie exclusiv frumos și perfect în ochii societății. Ai dreptate, Anastasia, îți stă bine, a spus ea, dând rochia consultantului. Mam, uită-te la aceste pantofi. Îi vreau. Te rog. Anastasia nu se oprea, arătând spre o pereche de cizme cu detalii argintii. Rita Evgenievna a dat din cap. Fiica ei trebuia să fie cea mai bună, iar aceasta era scopul ei principal, să încurajeze aspectul exterior, stilul, moda. Meriti asta, micuța mea stea, a spus ea cu un zâmbet bâlând. Seara, când fiica a demonstrat noua ținută, Vladimir Pavlovic a ridicat doar din umeri. Ei bine, Anastasia, arăți minunat. Dar nu uita că nu tuturor le pasă de cum arăți. În viață există lucruri mai serioase. A pronunțat el cu obișnuită, rece detașare, după care s-a cufundat din nou în afacerile sale importante. Aceste cuvinte, rostite cu un ton neglijent, Anastasia le-a perceput ca pe ceva străin. Lucruri serioase. S-a gândit ea. Ce prostie! Și, desigur, le-a uitat repede. În lumea ei nu era loc pentru cuvinte precum datorie, responsabilitate sau muncă. Tot ce o preocupa era cum să facă astfel încât toate privirile să fie îndreptate către ea, să fie mereu înconjurată de lucruri frumoase și să nu piardă niciun minut de confort. Când Anastasia a împlinit 18 ani, Vladimir Pavlovic a realizat în sfârșit că, în anii în care a fost absorbit de afaceri, ceva a mers prost. A observat că fiica sa, în ciuda întregii sale frumuseți și lux, era complet goală pe dinăuntru. Nu știa să poarte conversații de substanță, nu era interesată de nimic altceva decât de mărci scumpe și de ultimele tendințe și, ceea ce era cel mai important, nu înțelegea nici cele mai simple valori ale vieții. Tot ceea ce exista pentru ea se reducea la a fi frumoasă, a se evidenția în fața altora, a face ca toată lumea să vorbească despre ea. A început să observe acest lucru din ce în ce mai des, stând în biroul său și gândindu-se cum să organizeze următoarea întâlnire de afaceri, gândurile lui alunecând involuntar către comportamentul fiicei sale. Și ceva în el s-a schimbat. Se gândea din ce în ce mai mult că Anastasia nu poate continua să trăiască așa. Și iată că a venit, în sfârșit, momentul în care nu a mai putut suporta. Anastasia, i-a spus el odată, stând la masa de prânz, când i-a răsfoia cu un aer lipsit de grijă o revistă glossy. Trebuie să vorbesc cu tine. Fiica, fără să se desprindă de pagină, își mișca degetul pe imaginea unui model într-o rochie frumoasă cu un preț de câteva ori mai mare decât bugetul lunar al unei familii obișnuite și a răspuns. Desigur, tata, spune-mi,
Te ascult. Vladimir Pavlovic a tăcut, încercând să găsească cuvintele, dar acestea nu veneau. Știa că această conversație va fi dificilă. După atâția ani, s-a obișnuit să evite astfel de momente, preferând întotdeauna să ofere ceva scump sau să rezolve problema cu bani. Dar acum a realizat că nu mai putea continua așa. Îți crești, Anastasia. A început el, puțin emoționat. Și văd că nu înțelegi deloc cum este viața. Fiica a ridicat privirea și a aruncat o privire rece, indiferentă. Avea multe lucruri în viață, dar nu acorda atenție și respect nimic altceva decât ei însele. Te referi la faptul că trebuie să fac ceva, nu? A spus ea cu un ușor ton de nemulțumire. Tata, nu vreau să lucrez. Asta nu e pentru mine. Am tot ce-mi trebuie și nu am de gând să-mi pierd timpul cu lucruri plictisitoare. Vladimir Pavlovic a oftat. Era mai mult dezamăgire decât surprindere. Știa că ea nu va fi niciodată interesată de ceva serios, dar nu putea pur și simplu să o lase la voia întâmplării. Nu înțelegi cum trăiești, a spus el aproape ca într-o lecție. Toate aceste lucruri de marcă, petrecerile tale, întâlnirile cu prietenii, toate acestea sunt o iluzie. Parcă trăiești într-o bulă de săpun. Viața reală nu este așa. Anastasia a râs, strâmbând din buze. Tata, ești serios? Tu ai spus că pentru mine nu există nimic imposibil, că trebuie doar să vreau și totul va fi al meu. Și-a îndreptat spatele, încă zâmbind, dar fără acel interes entuziast pe care l-avea înainte. Vrei să mă schimb acum? E prea plictisitor, crede-mă. Vladimir Pavlovic a simțit cum îl cuprinde furia. Nu știa ce să facă, cum să obțină măcar puțin să se gândească. Bărbatul s-a frecat la tâmplă și a început din nou. Nu te cert, Anastasia, dar vreau să înțelegi că dacă vei continua să trăiești așa, într-o bună zi te vei afla în dificultate și atunci toate lucrurile tale frumoase nu te vor ajuta cu nimic. Anastasia a dat din cap, ștergându-și rujul de pe buze cu unghia. Nu-ți face griji, tata, pot să-mi cumpăr tot ce vreau, el a spus ea cu un zâmbet subtil. Ai uitat cum funcționează asta. Nu trebuie să mă străduiesc pentru a obține ceea ce vreau. Vladimir Pavlovic a tăcut, privindu-și fiica, și deodată a realizat că pentru ea lumea se limita doar la ceea ce putea cumpăra. A continuat într-un ton care era mai degrabă lipsit de emoție decât sever. Anastasia, când am început afacerea mea, nu aveam nici bani, nici relații. Am muncit din greu pentru a crea totul. Nu vei putea câștiga bani doar cu fața ta frumoasă. Trebuie să muncești, să înveți, să gândești. Asta este mai important decât orice ținută frumoasă. Dar Anastasia nu-l mai asculta. S-a uitat cu indiferență la telefonul care se afla pe masă, un mesaj de la o prietenă, o invitație la o petrecere. S-a ridicat repede de la masă, căscând. Tata, înțelegi că nu am de gând să schimb nimic în viața mea? M-ai crescut întotdeauna astfel încât să am totul. Și este adevărat, am obținut întotdeauna ceea ce am vrut și intenționez să continui în același mod. A râs ușor și l-a sărutat pe tatăl ei pe creștet. Jucându-se, Anastasia s-a dus la oglindă și s-a privit în reflecție. Era atât de încrezătoare în sine încât niciun cuvânt întârziat sau avertisment de la tatăl ei nu o putea clinti. Grija lui și încercările de a-i schimba viața erau percepute ca o neplăcere în existența ei lipsită de griji. Vladimir Pavlovic a stat la masă încă puțin, privind în gol. Știa că era deja prea târziu. Nu a fost lângă ea când a fost nevoie. Și acum, când a încercat să facă măcar ceva, ea nu putea înțelege despre ce vorbește. Nu știa ce va fi cu viitorul ei, dar un lucru era clar. Tot ce a încercat să-i transmită a fost în zadar. Ea nu se va schimba, s-a gândit el, privind încrederea ei și simțind cum inima îi se strânge de amărăciune. Odată, stând în biroul său, Vladimir Pavlovic s-a gândit. Și-a amintit de vechiul său prieten, Ivan Petrovici, cu care au construit cândva afacerea împreună. Ivan era un om puternic și de încredere. Întotdeauna aproape, când Vladimir avea nevoie de un sfat. Avea un fiu,
Anton. Un tânăr frumos, bogat și de succes, care nu era străin de grija față de familie. Și, cel mai important, el se uita de mult timp la Anastasia. Bărbatul știa că fiul prietenului său era candidatul ideal pentru fiica lui. Era nu doar bine situat financiar, ci și atrăgător. Opțiune perfectă pentru viața pe care o ducea și pe care intenționa să o ducă în continuare. Anastasia a fost întotdeauna interesată de cei care erau bogați și frumoși și, desigur, nu putea rata ocazia de a fi alături de un astfel de bărbat. Anastasia, i-a spus el odată la cină, când stăteau amândoi într-o cameră retrasă imensului lor cămin, trebuie să vorbesc cu tine despre ceva serios. I-a privit spre el din spatele unei cești de cafea, privirea ei era goală, dar totuși radia o ușoară curiozitate. Despre ce, tata, din nou despre muncă? A spus Anastasia cu iritare, răsfoind pe telefon fotografiile noi de la petrecerea unde era în centrul atenției. Nu, a răspuns Vladimir Pavlovic, punându-și mâinile pe masă. Vreau să vorbesc despre viitorul tău, despre cum îți vezi viața. Înțelegi că trebuie să te căsătorești. Anastasia a râs, fără să-și ridice privirea de la ecran. Căsătorie. Ei bine, tata, asta e puțin probabil. Nu am văzut în viața mea niciun bărbat care să merite. Toți sunt la fel, știi? A zâmbit. Niște ființe lipsite de viață și neinteresante. Vorbesc despre altceva, i-a răspuns Vladimir Pavlovic ferm. Cred că ar trebui să te căsătorești cu Anton Ivanovici. Este dintr-o familie bună, îl știi. Băiatul este de succes, frumos și, cel mai important, va fi sprijinul tău. Aceasta este șansa ta. Noi, eu și mama, nu suntem veșnici, înțelegi? Cineva trebuie să te susțină în tot ceea ce ești obișnuită. Anastasia a ridicat sprâncenele, în sfârșit desprinzându-și privirea de la ecran. Pe fața ei a apărut o umbră de îngrijorare, dar a dispărut repede. Tot ce avea nevoie era să fie din nou în centrul atenției, iar cine ar fi fost alături nu conta, atâta timp cât nu amenința confortul ei. Ah, Anton, bine, dacă asta îți va face plăcere, tata, ei a spus ea calm. Nu am nimic împotrivă. El, în principiu, nu e rău. Tu spui că e bogat și frumos, iar asta e suficient pentru mine. Vladimir Pavlovic a simțit o oarecare ușurare, deși era greu să creadă că fiica lui era atât de indiferentă față de un pas atât de important. Dar știa că, poate, ea pur și simplu nu înțelegea ce o așteaptă. Și, deși simțea că nu a reușit să o crească așa cum și-ar fi dorit, spera că măcar această afacere îi va oferi nu doar confort, ci și stabilitate. A doua zi, când Anton a venit la ei acasă, Anastasia stătea în camera ei, fără să se grăbească să iasă. Știa că el va fi dispus să facă totul pentru ea. Era din aci bărbați care se supun fără a pune întrebări și, desigur, asta era exact ceea ce căuta. Când Anton a intrat, arăta, ca întotdeauna, perfect, într-un costum negru, cu un zâmbet ușor și o privire rezervată. Băiatul știa că această întâlnire era neobișnuită și, în ciuda calmului exterior, ceva din interiorul lui se strângea cu neliniște. I-a întins mâna Anastasiei, iar i-a acceptat-o fără entare, simțind cum metalul rece al inelului de pe degetul lui a atins ușor pielea ei. Salut, Anastasia, i-a spus el, zâmbind, dar în vocea lui se simțea oarecare precauție. Salut, i-a răspuns ea fără prea mult entuziasm, aruncându-i o privire indiferentă. Era frumos, desigur, dar nu era nimic special. Dar, acest băiat se potrivea perfect cu ea, asta era cel mai important. Am auzit că te interesează arta, a spus Anton, încercând să înceapă o conversație. Da, puțin, i-a răspuns Anastasia, fără a arăta un interes deosebit. Dar, sincer, eu prețuiesc mai mult ceea ce oferă viața reală. Nu tot acest abstract, știi tu, arta. Dar ție, Anton, îți place să călătorești. Am visat mereu la Paris. Ochii ei au strălucit. Ai fost acolo, nu? Anton a dat din cap, iar ei au continuat discuția la un nivel de politețe.
Totul se desfășura așa cum se aștepta Anastasia. Conversația era goală și lipsită de tensiune. Și cel mai important, ea primea confirmarea că Anton o va asculta, o va satisface și va urma voința ei. Tot ce avea nevoie era confort și siguranță. Iar dragostea, ei bine, aceasta era de prisos. Au trecut câțiva ani de la ziua în care Anastasia și Anton au devenit soț și soție. Și, așa cum era de așteptat, viața lor nu era plină de momente romantice, așa cum visau multe cupluri. Totul mergea în ritmul său. Ea continua să urmărească tendințele, să-și actualizeze garderoba și să organizeze petreceri. El, să se ocupe de afaceri și să fie soțul ideal, așa cum își dorea ea să-l vadă. Dar dintr-un motiv oarecare, asta nu era suficient. În casa lor domnea un confort rece. Atmosfera era impecabilă. Picturi scumpe pe pereți, mobilier de care nu puteai să-ți iei ochii, un frigider uriaș plin cu produse de înaltă calitate. Dar în aceste ziduri nu era nici dragoste, nici conversații reale. Seara târziu, ei adesea petreceau fiecare în camera sa. Ea în dormitor, răsfoind reviste glossy și verificând actualizările de pe rețelele sociale, el în birou, la apelurile sale de afaceri. Doar din când în când drumurile lor se intersectau la masă, unde Anastasia își ajusta fața la tonul dorit și zâmbea artificial, încercând să obțină măcar puțin atenție. Anton, iar nu mă asculți, a spus ea într-o seară, fără a-și ridica privirea de la telefon, când el a mormăit din nou ceva în răspuns la tirada ei fără sens despre următoarea rochie pe care dorea să o comande. Anton, lăsând deoparte documentele, a ridicat privirea. Era obosit, dar fața lui, ca întotdeauna, păstra calmul. Se obișnuise cu stările ei și neliniștea, dar astăzi în vocea lui era o ușoară nuanță de oboseală. Te ascult, Anastasia, dar tu nu spui nimic important. Sunt ocupat cu afacerile, nu avem atât de mult timp pentru astfel de discuții. Anastasia a ridicat din numeri și s-a întors din nou spre ecran. Ești mereu așa, totul pentru muncă, iar eu, nu sunt interesantă pentru tine, nu? Vocea ei era abia auzită, de parcă nu voia să clarifice serios acest lucru, dar totuși continua. Anton stătea în ușă, puțin surprins de reacția ei, dar și-a stăpânit rapid iritarea. S-a apropiat de masă, a luat un pahar de vin și a făcut o înghițitură. Anastasia, nu pot să mă gândesc constant la cum să te mulțumesc. Am afaceri, și tu știi asta foarte bine. Vocea lui a devenit mai fermă. Ea l-a privit cu ușoară dispreț. Afaceri, da, ai mereu afacerile tale. Iar eu, între noi fie vorba, sunt și eu o persoană, și vreau atenție. Ochii ei au strălucit, iar ea a privit aproape cu dispreț costumul său închis la culoare, care, așa cum știa, costa o avere. Nu cred că acesta este subiectul despre care ar trebui să discutăm, a spus Anton, punând paharul înapoi pe masă. Nu ai mai arătat interes pentru nimic altceva decât pentru lucrurile tale. Noi nu am vorbit cu adevărat de câțiva ani. Te-ai închis în lumea ta. Anastasia a tăcut. Știa că are dreptate, dar nu-i păsa. Asta nu se afla în planurile ei. Nu înțelegi nimic, Anton, a spus ea, ridicându-se din fotoliu și apropiindu-se de oglindă. Încerc să trăiesc așa cum vreau. De ce nu poți înțelege că nu am nevoie de conversațiile tale goale? S-a privit în oglindă, îndreptându-și părul și zâmbind fugitiv reflecției sale. Apoi a îndreptat din nou privirea spre soțul ei, care, se părea, era deja obosit de reproșurile ei constante. Nu vom construi nimic dacă vom continua așa. A spus-o încet, dar în vocea lui se simțea o notă de disperare. Anastasia a ridicat din numeri din nou. Tot ce dorea era ca viața ei să fie confortabilă, fără eforturi suplimentare. Anton a stat câteva secunde, observând-o, apoi a adăugat încet. Ne lipsește ceva important, Anastasia. Suntem ca doi străini. Ea nu a răspuns. Știa că l-a auzit, dar nu o afecta. Pentru soția lui, toate acestea erau goale, inutile, la fel ca și căsătoria lor. Următoarea scenă avea loc într-un birou strict, luminos,
înconjurat de sute de documente și hârtii de afaceri. Vladimir Pavlovici stătea la o masă veche din lemn, care cândva fusese simbolul succesului său. Afară se auzea zgomotul orașului, iar în interior părea că timpul își încetinește mersul. Fața lui era obosită, dar hotărâtă. Rita, a spus el soției sale, care stătea la fereastră, sprijinindu-se de pervaz. Era o femeie frumoasă pentru vârsta ei, deci cu urmele timpului pe față. Am redactat un testament. Ea s-a întors, deși nu era surprinsă. Înțelegea că era inevitabil. Soția a fost mereu alături, întotdeauna l-a susținut în momentele necesare, iar acum ziua ei a sosit. Vladimir, știi că nu vreau nimic altceva decât liniștea ta, a răspuns ea. Vocea ei era blândă, cu o notă evidentă de îngrijorare. Știu, a răspuns Vladimir Pavlovici, zâmbind slab. Nu te îngrijora. Totul va fi bine. Pentru tine, pentru Anastasia. Vreau să fiți amândouă asigurate. Nu au fost lacrimi, nici dramatism. Doar o certitudine clară că totul a fost făcut corect. Cuvintele lui erau scurte și precise, fără a lipsi o ușoară duritate, ca tot ceea ce a făcut în viață. Îi voi lăsa totul Anastasiei, a spus el, bătând ușor cu degetele pe masă. Este logic. Ea trebuie să fie continuatoarea afacerii mele. Rita Evgenievna l-a ascultat în tăcere, înțelegând că această discuție era inevitabilă. Ea nu se va ocupa de asta, a spus ea brusc. Vocea ei suna aspru, fără blândețe obișnuită. Nu vrea grizi, știi. Vladimir Pavlovici s-a uitat la ea, fără a-și arăta emoțiile. Ea va continua, pentru că va trebui, a spus el, dar nu era sigur de propria voce. Cu fiecare an, el înțelegea tot mai mult că Anastasia nu era persoana pe care o visa să o vadă ca continuatoare a afacerii sale. Dar ea era singura, cui altcuiva să-i lase afacerea, dacă nu fiicei sale vitreci. Când Anastasia s-a întâlnit cu unul dintre amanții săi, Nikita, fiul mai mic al unui mare bancher, i-a fost ușor să-l controleze. Era fascinat de frumusețea ei, ca toți ceilalți. Dar Anastasia știa întotdeauna că frumusețea ei era arma ei. Nikita a căzut sub puterea ei, iar ea l-a jucat ca o maestră care nu trebuie să depună eforturi. Anastasia, ești perfecțiunea, a spus Nikita. Stăteau în salonul ei luxos cu rotunde din feronerie înalte, prin care se vedea orașul vechi. Ea i-a zâmbit, înclinând ușor capul, și a trecut cu degetul pe paharul cu vin, bucurându-se de jocul luminii pe suprafața acestuia. În ochii ei era o oarecare alienare, pe care o folosea pentru a rămâne mereu în centrul atenției. Desigur, Nikita, a răspuns ea cu o blândețe falsă, care ascundea un dispreț ușor. Nu ești primul care îmi spune asta, dar probabil ești singurul care încearcă să ghicească ce vreau. E atât de drăguț din partea ta. Nikita îi făcea complimente, continuând să-i ofere ceea ce dorea. Dar fata știa că nu va rămâne cu el mult timp. Era prea previzibil. Îi plăcea schimbarea, senzațiile noi, iar fiecare nou amant era pentru ea o nouă joacă. Un alt admirator al ei, Artyom, un arhitect de succes care lucra la proiecte mari, îi acorda întotdeauna o atenție exagerată aspectului ei, fără a pierde niciun detaliu. O adora pentru unghiile ei, stilul ei, machiajul ei strident. Seara, după o zi lungă de muncă, o aștepta la restaurant, unde ea se bucura de o cină rafinată, iar el venea de fiecare dată cu un buchet splendid. Știi că sunt gata să fac totul pentru ca tu să fii fericită, spunea Artyom când se întâlneau. Anastasia se juca cu paharul, învârtindu-le cu degetele, fără-l privi. În lumea ei nu era loc pentru sinceritate. Știu, a răspuns ea calm, dar privirea ei era distantă. Dar uiți atât de des de mine, Artyom. Încep să cred că nu mă iubești atât de mult. El și-a ridicat sprâncenele, iar în ochii lui a apărut o umbră de îngrijorare. Anastasia, nu este așa. Sunt mereu gata să fiu alături, doar spune. Dar ea nu spunea. Anastasia nu spunea așa ceva nimănui. Și când un alt amant, Pavel, un antrenor sportiv, mai tânăr, dar foarte hotărât,
A încercat să o lege de el. Anastasia a realizat că a venit momentul să-l schimbe și pe el. Atașamentul lui îi se părea fetei prea insistent, iar așteptările lui prea mari. Nu putea să ghicească dorințele ei, ceea ce îl făcea neinteresant. Stăteau mașina lui, parcată lângă parc, iar Pavel încerca să o convingă pe Anastasia că a venit timpul pentru ceva serios. Vrei să fiu cu tine, Anastasia? A întrebat el cu încredere în voce. Putem fi mereu împreună. Pot să te fac fericită. Tot ce am nevoie ești tu. Ea a zâmbit, uitându-se pe fereastră. Paș, nu înțelegi, eu nu caut asta. Nu vreau ca cineva să mă țină. Și tu nu ești cel care mă poate atrage. Ești prea simplu. Fața lui s-a întunecat, dar ea nu mai observa schimbările din starea lui. Pentru ea, era doar un alt capitol dintr-o lungă carte a vieții ei confortabile, unde nu era loc pentru relații reale, ci doar pentru plăcere efemere. Anastasia s-a întors acasă târziu, cu un strălucire vie în ochi, dar cu o notă de oboseală pe care încerca să o ascundă sub un zâmbet. În mâinile ei era o cutie cu un cadou. S-a apropiat de canapea, unde stătea Anton, și s-a așezat lângă el, observând cum el nu-și ridica privirea de la laptop. În privirea lui nu era bâlândețea obișnuită care o împingea mereu spre conversații ușoare. Anton și-a îndepărtat mâinile de pe tastatură și a întâlnit privirea. Anastasia știa că acum nu vor fi glume. Simțea deja cum tensiunea plutește în aer. Ai făcut din nou ceva? A spus el, vocea lui fiind calmă, dar cu ușoară ironie care ascundea iritarea. Anastasia a ridicat cutia, zâmbind, dar zâmbetul ei era mai nesigur decât vesel. Nu era obișnuită ca soțul ei să pună întrebări. În lumea ei, totul era întotdeauna sub controlul ei. Asta pentru, s-a oprit, căutând cuvântul potrivit, pentru un prieten de-al meu. Anton a ridicat o sprânceană, observând că în vocea ei nu era ușurința pe care soția sa o radia de obicei când cumpăra ceva pentru ea sau pentru cineva. A văzut cum i-a întinde cutia, nesigură dacă s-o deschide sau nu. Deschide, a spus el, așezându-se mai confortabil, sprijinindu-se pe coate. Ce surpriză este asta! Anastasia a desfăcut cu grijă ambalajul. Din cutie au apărut chei elegante, acoperite cu un ambalaj de hârtie aurie, pentru o mașină nouă și scumpă. Marca ei preferată, modelul ei preferat. A cumpărat-o pentru noul ei amant, Stas, partenerul mai tânăr de la un dealer auto, cu care s-au întâlnit la una dintre petreceri. Stas era mai tânăr, iar obrazii lui se înroșeau când vorbea cu ea. Privirea lui era mereu plină de dorință. Anastasia i-a făcut un astfel de cadou. Era extrem de fericit, iar ea se mândrea că a reușit să-i găsească ceva atât de elegant. Anton tăcea. Aștepta, dar tăcerea lui deja semăna cu o ceață densă. În cele din urmă, a spus, încercând să nu ridice vocea, dar în intonația lui era ceva neobișnuit. Înțelegi că toți banii din familia noastră sunt banii noștri comuni. Familiali. Nu sunt jucării, Anastasia. Ea nu a înțeles imediat ce voia să spună. Fata încă ținea cheile în mână și le examina, de parcă era ceva complet normal. În capul ei nu era nici frică, nici sentiment de vinovăție. Am cumpărat mașina pentru prietenul meu, Anton. E doar o mașină, relaxează-te. Nu înțelegi. Am decis că are nevoie de ea. Va fi fericit. E doar un cadou, nimic grav, a răspuns ea cu ușurință de parcă vorbea despre ceva nesemnificativ. Anton a zâmbit, dar acest zâmbet era amar, iar ochii lui păreau coard. Serios, Anastasia? Crezi că e doar un cadou? Nu ți-a trecut prin cap că sunt banii noștri comuni? Nu averea ta personală, cea noastră. S-a plecat puțin înainte, vocea lui devenind mai fermă. Poți să-l numești cadou, dar faptele rămân fapte. Nu poți cheltui banii fără să te gândești. Chiar dacă am convenit că fiecare dintre noi poate avea pasiunile sale. Înțelegi asta? Anastasia a suspinat, simțind cum încrederea ei începe să slăbească. Era obișnuită ca banii să fie întotdeauna la dispoziția ei.
Credea că își poate permite orice își dorește, dacă îi aduce bucurie. Dar cuvintele lui au început să-i spargă scutul de protecție. Nu înțelegi, e pentru Stas. El era pregătită să se justifice, dar soțul ei, fără a o asculta, a continuat. Ce, ai nebunit? Practic, îți cumperi dragostea lui. Nu vezi cât de ridicol este? Nu poți să te oprești și măcar odată să te gândești că acest gest nu este doar o cheltuială, ci o umilință pentru mine și pentru toată familia ta. A simțit cum fața ei s-a înroșit de rușine. Dar imediat a respins aceste sentimente. A crezut întotdeauna că cel mai important este dorința ei. Dar acum vedea că pentru Anton, gestul ei era ceva mai dureros decât simpla cumpărarea unei mașini. Era ca o revelație pe care nu putea să o accepte. Nu am crezut că vei reacționa așa, a spus ea acum cu note de iritare. Aceștia sunt banii mei, iar eu decid cum să-i cheltuiesc. Nu trebuie să-mi explici ce este corect și ce nu. Dar, în ciuda cuvintelor ei, în ochii ei se zărea o neliniște. Știa că are posibilitatea de a exista în această lume, doar dacă va ști să manipuleze pe toți cei din jurul ei. Anton și-a pus mâinile pe masă și a respirat adânc. Privirea lui era fermă, dar nu era furie. Era ceva mai complex, mai obosit. A înțeles că el și Anastasia se aflau cu adevărat în lumi diferite. Nu-ți spun cum să trăiești, a spus el. Dar dacă vei continua așa, nu te mira când asta va duce la faptul că vei rămâne complet singură. Nu voi putea continua să trăiesc așa pentru totdeauna, Anastasia. Anastasia a simțit cum iritarea ei crește. Și cu fiecare cuvânt al lui Anton, ea simțea tot mai mult că nu poate și nu vrea să se justifice. Totul nu avea importanță. Pentru ea, nu era nimic mai important decât dorința ei. A luat cheile și le-a strâns în mână, până când degetele ei s-au făcut albe. Privirea ei era ascuțită, ca lama unui cuțit. Știi, s-a ridicat încet, iar în vocea ei nu mai era blândețe. Poate că nu-ți place cum îmi gestionezi banii, dar nu este treaba ta. Nu ai dreptul să-mi spui ce să fac și nu ar trebui să mă înveți cum să trăiesc. Fac ce vreau și aceasta este alegerea mea. Ce ai sperat când te-ai căsătorit cu mine? Crezi că voi fi o soție ascultătoare care stă acasă și așteaptă să te întorci de la muncă? Ochii ei aruncau fulgere, dar fața rămânea calmă, ca unei statui, doar cuvintele erau otrăvite. Anton stătea nemișcat, ca și cum nu și-ar fi dat seama imediat ce a spus ea. Nu se aștepta la o astfel de reacție. Fața lui a devenit palidă, iar pe frunte i-au apărut mici picături de transpirație. Dar nu se grăbea să răspundă. Bărbatul știa că în această discuție poate doar să piardă. Nu ai dreptul să vorbești așa cu mine, Anastasia. Vocea lui era controlată, dar din acest motiv suna și mai amenințător. Uită-te cine ești în această casă. Nu-ți cer să stai acasă, dar când cheltuiești banii noștri comuni pe tot felul de prostii scumpe, asta deja depășește orice limită. Dar ea doar a râs scurt, ca și cum cuvintele lui ar fi fost amuzante și jalnice în același timp. Banii noștri. S-a apropiat mai aproape. Pașii ei erau siguri și plini de dispreț. Ești serios? Crezi asta pentru că aduci bani în casă, iar eu stau și aștept să te întorci de la muncă? Nu înțelegi că nu ai dreptul să-mi spui ce să fac. Eu sunt stăpâna mea și ce vreau, voi face. Nu ești comandantul meu, iar încercările tale de mă controla sunt pur și simplu amuzante. Asta e adevărul. Anton o privea pe ea, ca și cum nu știa ce să facă mai departe. Se aștepta ca ea să conștientizeze măcar puțin că toate acțiunile au consecințe. Dar Anastasia părea să fie atât de departe de a înțelege poziția lui. Nu vrei să înțelegi că asta ne distruge, că astfel de acțiuni pot strica totul, Anastasia, a spus el. Dar în vocea lui nu mai era putere, doar o oarecare confuzie și neputință. Anastasia a răspuns cu un gest scurt, dar hotărât. Nu vreau să înțeleg nimic. Vocea ei era fermă, ca piatra. Nu-mi pasă. Nu înțelegi cât de sătulă sunt de tot asta. Credeai că voi trăi în cutia ta. Ca și tine,
de dimineața până seara, ca un robot, urmând regulile? Eu nu sunt așa. Și nu voi fi. Anton s-a ridicat. Fața lui a devenit mai tensionată și s-a uitat la ea nu cu reproș, ci cu o oarecare oboseală profundă. Știa că ea nu va înțelege niciodată ce încearcă să-i spună. Încerca doar să o ajute, dar a realizat că pentru ea nu există puncte de vedere externe, doar propria ei realitate. Ai câștigat, Anastasia. Bine, nu te voi mai învăța, dar tu, se pare, nu înțelegi că pe acest drum al tău te așteaptă la capăt un gol. Privirea ei nu se abătea de la fața lui când a răspuns rece. Poate că acest gol este exact ceea ce vreau. Când a murit tatăl, Anastasia nu a simțit nicio amărăciune, poate pentru că nu putea simți ca oamenii obișnuiți, care experimentau alte emoții decât bucuria de a avea. Tatăl era pentru ea, de fapt, doar o sursă de venit, nu o persoană apropiată. Știa că el era cel care putea asigura existența ei fără griji, și asta chiar îi părea rău. Dar, din păcate, nu avea nicio legătură cu personalitatea lui. Tatăl era pentru ea un om din acea categorie a cărui moarte ar putea fi mai degrabă numită o încheiere logică a unui ciclu de viață decât o tragedie. În dimineața după vestea morții tatălui, Anastasia stătea în imensul ei dresini, încercând rochii de doliu luxoase. Stătea în fața oglinzii, încercând neîncetat rochie după rochie, de parcă se pregătea să se despartă de tatăl ei, nu pentru un eveniment social important. Niciun dor nu se vedea în ochii ei. Doar o expresie uscată, aproape calculată, care era mai familiară pentru ea decât tristețea. A încercat o rochie dintr-un material negru, de mătase, cu un decolteu adânc, pentru a evalua cum îi stă. Pe ea, era ca pe un manechin, perfect. Dar fata a făcut o grimasă. Nu e suficient de strictă. Rochia este prea decoltată. Nu, asta nu e ceea ce trebuie, a decis ea, scoțând-o cu grijă. Pe fața ei a apărut o dezamăgire aproape imperceptibilă, dar a lungat-o repede. Apoi a încercat alte ținute, alegând o rochie fără ornamente inutile, simplă, dar scumpă, cu un ușor luciu, care se așeza pe siluetă, dar nu atrăge atenție excesivă. În ea, Anastasia a simțit o oarecare seriozitate, dar tot nu era ceea ce căuta. Prea simplu. Am nevoie de ceva care să mă scoată în evidență din mulțime, chiar și în acest moment, a spus ea. Apoi privirea ei s-a oprit asupra unei rochii din catifea neagră. Se așeza perfect pe siluetă și era suficient de rezervată pentru a nu părea prea lejeră pentru un astfel de eveniment. Anastasia s-a uitat la ea și, în cele din urmă, a dat din cap mulțumită. În ciuda doliu, pentru ea era esențial să arate elegant, ca întotdeauna, chiar dacă asta însemna să rămână distantă. Sunetul ușii a întrerupt gândurile ei, a deschis și l-a văzut pe Anton stând în hol, cu o expresie de îngrijorare pe față. Fața lui era obosită și tensionată, ca și cum nu știa cum să abordeze o astfel de situație. Încă nu ești gata? A întrebat el, dar vocea lui era ușor tremurătoare. Nu era doar o frază de rutină, ci o încercare de a găsi un contact în acest moment tensionat. Anastasia a aruncat o privire, evident nemulțumită de prezența lui. Crezi că am nevoie de altceva? A întrebat ea, arătându-i reflexia ei pregătită în oglindă. Crezi că e prea strident? Anton a tăcut câteva secunde, încercând să-și adune gândurile. Nu cred că ar trebui să te îngrijorezi de asta. A răspuns el, iar privirea lui era ciudată, neclară, chiar jalnică. E totul ciudat, dar dacă vrei să știi părerea mea, pare potrivit. Totuși sunt înmormântările tatălui tău, nu o recepție. Anastasia a zâmbit slab, ridicând o sprânceană. De fapt, nu am nevoie de părerea ta, Anton, a răspuns ea cu un ton rece. Eu voi decide ce să îmbrac. Este viața mea și vreau ca totul să fie perfect. Nu înțelegi, dar asta e important. Anton a tăcut câteva secunde, dar în ochii lui a apărut o umbră de supărare, deși nu a mai spus niciun cuvânt. Nu te gândești să te întristezi, nu? A adăugat el, iar vocea lui era grea, ca și cum ar fi vrut să-și exprime toată durerea, care nu avea legătură cu tatăl ei, ci cu relația lor. Anastasia l-a privit cu antipatie și a răspuns scurt.
Să mă întristez. De ce? Ai grijă de tine. Am crezut întotdeauna că ai putea înțelege măcar puțin că ceea ce contează cel mai mult pentru mine este cum arăt și ce simt. Tot restul nu are importanță. Anton o privea pe soția lui ca și cum ar fi văzut-o cu adevărat pentru prima dată. Știa că era răsfățată, știa că ceea ce conta cel mai mult pentru ea era strălucirea exterioară și impresia pe care o lăsa. Dar acum, când tatăl ei a murit, omul care a crescut-o, a întreținut-o, a făcut tot ce a putut pentru ea, se aștepta măcar la o picătură de sinceritate. Măcar un indiciu că în interiorul ei există ceva uman. Dar în loc de asta, el vedea în fața lui o femeie care alege o ținută ca și cum s-ar pregăti pentru o cină de gală, nu pentru înmormântarea unei persoane dragi. Simți ceva? Vocea lui era surdă, aproape lipsită de emoții, dar ochii îi ardeau de furie. A fost tatăl tău, Anastasia. Tatăl. Omul care ți-a asigurat toată viața asta, de care te lauzi atât de mult, și nu poți nici măcar să faci un efort să pari că-ți pasă măcar puțin. Anastasia a întors privirea de la oglindă, a aruncat o privire rapidă spre el și, strângând din ochi, s-a întors la reflexia ei. De ce ar trebui să fac asta? A spus ea leneș, aranjându-și o șuviță să-i cadă elegant pe umăr. Ar fi minciuna mai bună. Dacă nu-mi pare rău, de ce să fac asta? Pentru tine. Pentru toți acești oameni care vor veni acolo cu fețe tragice, dar deja în ziua următoare vor uita cine a fost tatăl meu. Anton a oftat încet, reținându-se. Nu ești un monstru, Anastasia. Cel puțin, nu pe din afară. A spus el, strângând din dinți. Dar în interior ești. Ești doar un gol. Un gol negru, rece. Ea a râs și-a încrucișat brațele pe piept și, ridicându-și bărbia, l-a privit cu o iritare neascunsă. Dar, știi, asta e deja dramatic. Poate că ar fi mai bine să joci un rol la înmormântare. Plângi, strigă. Oh, ce om minunat a fost! Și toți vor crede că-ți pasă cu adevărat. Anton a făcut un pas mai aproape, încruntându-se. Mă sperii, Anastasia, cu adevărat. Mi s-a părut că ești doar egoistă, răsfățată, capricioasă. Dar acum văd că în tine nu există nimic viu. Anastasia a ridicat o sprânceană, ca și cum el i-ar fi spus ceva amuzant. Ai fost întotdeauna prea sensibil, Anton. Poate că ar trebui să te apuci de poezie sau să devii actor? Ai cu siguranță talent pentru dramă. El și-a strâns pumnii, dar nu a mai spus nimic. Doar o privea, încercând să înțeleagă cum a putut trăi atâția ani cu această femeie, sperând că în ea există măcar ceva real. Dar acum înțelegea, nu. Nu există nimic. Anastasia s-a întors spre oglindă, a făcut ultimul retuș, a pus o pereche mică de cercei cu diamante care îi subliniau stilul rafinat și s-a uitat la sine cu un zâmbet. Dar acum totul era perfect. Putem pleca. După înmormântare, pe care Anastasia a suportat-o fără o lacrimă, fără a arăta vreun semn de tristețe, toți rudele și apropiații tatălui s-au adunat la biroul notarului. În aer plutea o tensiune. Fiecare înțelegea de ce erau adunați acolo, dar nimeni nu rostea asta cu voce tare. Toți erau îmbrăcați în ținute negre stricte, fețele majorității erau de piatră. Unii plângeau sincer. Alții doar imitau o expresie decentă de tristețe, dar toți veniseră acolo cu un singur scop, să audă cum Vladimir Pavlovici a dispus de averea sa. Anastasia stătea în prima linie, într-o rochie de doliu perfectă, elegantă, ajustată pe siluetă, aleasă impecabil, ca întotdeauna. Era relaxată, chiar puțin plictisită, mângâind leneș manșeta mânecii, în timp ce așteptau să înceapă. Pentru ea, rezultatul era evident. Tatăl ei îi lăsase totul. Cum altfel? Era singura fiică. Cui altcui ar fi putut să încredințeze conducerea afacerii sale, banii săi, proprietățile sale? Anton stătea lângă ea, dar aproape că nu se uita la ea. Moartea socrului său l-a șocat cu adevărat. Nu atât emoțional, cât ca o altă confirmare a cât de străină îi devenise propria soție.
A văzut că se plictisește, că o interesează exclusiv statutul, nu pierderea unei persoane dragi. Notarul, un bărbat în vârstă cu tample cărunte și o expresie severă pe față, a intrat în sală și s-a așezat la o masă masivă din stejar. A privit prezenții, a desfăcut documentele din fața lui și a tușit cu voce tare. Așadar, domnilor, ne-am adunat aici pentru a anunța ultima voință a lui Vladimir Pavlovici Terentiev. În sală a fost liniște. Conform testamentului, Vladimir Pavlovici îi lasă soției sale, Rita Evgenievna, o pensie pe viață și o vilă în centrul orașului. Anastasia a zâmbit ușor. Desigur, tatăl a asigurat-o pe mamă. Până la urmă, ea a fost lângă el toată viața. Și, de asemenea, un fond de încredere care va acoperi nevoile ei viitoare. Anastasia a dat din cap ușor. Totul mergea conform planului. Notarul a tăcut, iar în această tăcere era ceva. Anastasia a simțit brusc o tensiune ciudată în aer. Conform voinței lui Vladimir Pavlovici, cea mai mare parte a averii, și anume activele companiei, imobilele comerciale, conturile de investiții și titlurile de valoare, sunt transferate fiicei, Aiei Vladimirovna. Anastasia s-a uitat cu satisfacție la Anton, care stătea lângă ea, fără să schimbe expresia feței. Ei bine, așa cum era de așteptat. Totuși, administratorul de încredere este numit Anton Ivanovici. În cameră a căzut o tăcere grea. Ce? A întrebat Anastasia aproape cu șoaptă, neînțelegând imediat ce a fost spus. Administratorul de încredere este numit Anton Ivanovici, a repetat notarul, deja mai tare și mai sigur. Asta înseamnă că el va gestiona activele în interesul beneficiarului, adică al tău, Anastasia, dar cu dreptul de a impune restricții asupra cheltuielilor și deciziilor de investiții, dacă acestea vor fi considerate necorespunzătoare. Anastasia s-a întors încet către soțul ei. E o glumă, nu? În vocea ei a apărut o neîncredere isterică. Anton stătea în continuare calm, dar în ochii lui se citea o ușoară șocare. Evident, nu se aștepta la o astfel de decizie. Nu e o glumă, a spus notarul calm. Vladimir Pavlovici a prevăzut toate subtilitățile legale. Conform condițiilor testamentului, Anton Ivanovici are dreptul de a gestiona activele până când tu nu dovedești competența ta financiară. Competența financiară. Vocea ei a alunecat spre un strigăt. Dar sunt banii mei. Ei sunt, fără îndoială, ai tăi, a spus notarul, făcând o pauză, dar de acum înainte, Anton Ivanovici îi va gestiona. Anastasia s-a ridicat, masa a scârțit puternic pe podea. Nu, e o greșeală. Notarul a așezat calm mâinile pe masă. Testamentul a fost redactat personal de Vladimir Pavlovici și a fost autentificat conform legii. Anastasia s-a întors furios către soțul ei. Ești tu. Tu l-ai convins. Tu i-ai însăflat această prostie. I-ai spus că eu, Anton, care a păstrat calmul în tot acest timp, s-a ridicat încet de pe scaun. Ce ești? Cine? Vocea lui era rece. O femeie iresponsabilă, infantilă, care cheltuie fără gând banii pe amanți și nu poate trăi o zi fără o nouă geantă de designer? Fața ei ardea de rușine. Du-te dracului, Anton! A strigat ea. Nu eu am decis asta, Anastasia. Anton a făcut un pas mai aproape, privindu de sus. A fost tatăl tău. El a realizat că nu te descurci. Anastasia și-a strâns pumnii. O tremura de furie. Voi obține o revizuire. Mult noroc. Anton a ridicat din umeri. Totul este perfect din punct de vedere juridic. Ea și-a mușcat buza. Lumea ei s-a prăbușit. A sperat atât de mult că acum, când tatăl ei a plecat, va putea în sfârșit să dispună de avere așa cum dorește, dar în schimb, el i-a lăsat doar un ambalaj frumos, bani pe care nu îi poate cheltui liber și o afacere pe care nu o poate gestiona. Viața ei rămânea în continuare sub controlul cuiva, iar asta o nebunea. Anastasia a trântit ușa dormitorului, aproape rupând ușa scumpă. Respirația ei era grea. Inima îi bătea nebunește de furie.
A aruncat geanta pe pat și a smuls rochia de pe ea. Ce nenorocit! A murmurat ea, aruncând telefonul în perete. Gadgetul scump, din fericire, a rezistat impactului, dar asta nu a liniștit-o. A scos laptopul, a intrat în contul ei bancar și a privit cifrele. Miliarde. Ele îi aparțineau. Dar de îndată ce a încercat să transfere măcar puțin pe contul ei personal, sistemul a afișat: operațiune respinsă. Este necesar consimțământul administratorului de încredere. Anastasia a gemut de furie. A încercat din nou și din nou. Aceeași inscripție. Anastasia s-a ridicat de pe scaun și a început să se plimbe prin cameră, încercând să înțeleagă amploarea catastrofei. Adică, sunt practic o prizonieră. Pe contul ei mai rămăseseră doar cheltuieli de zi cu zi, care, desigur, se ridicau la sume imposibile pentru muritorii de rând, dar pentru ea erau nimic. Mici sume. 3 milioane pe lună. Ce să fac cu ele? A strigat ea, aruncând o pernă în perete. 3 milioane. Asta nici măcar nu e o mașină nouă. Astea sunt niște firimituri jalnice. A încercat să comande un colier scump, dar din nou a fost refuzată. A vrut să-și comande un avion privat pentru weekend. Refuz. La încercarea de a cumpăra o vilă nouă în Miami, sistemul i-a comunicat impasibil că sunt necesare semnături de aprobat din partea lui Anton. Anastasia și-a strâns dinții. Ah, nenorocitule! Oricât de mult a încercat să ocolească sistemul, nu a reușit. Totul era atât de rigid legat de decizia soțului ei, încât fără știrea lui nu putea cheltui niciun ban dincolo de cheltuielile stabilite. Anton. El știa. Știa că așa va fi. Anastasia a ieșit din dormitor și a intrat în biroul lui. Tu. Anton, stând la masă, a ridicat încet privirea de la documente. Da. Ai făcut asta intenționat. S-a apropiat aproape de el, strălucind din ochi. El a pus liniștit pixul și s-a lăsat pe spătarul scaunului. Despre ce vorbești? Despre faptul că acum nu pot dispune de banii mei. Anton a înclinat capul, ca și cum nu ar fi înțeles indignarea ei. Ai tăi. Anastasia și-a ridicat bărbia. Da, ai mei. El a zâmbit. Au fost ai tăi, până când tatăl tău a decis că nu ești capabilă să-i gestionezi. Acum, din păcate. Anton, nu e amuzant, a strigat ea. Și nici mie, Anastasia, nu mai e de mult amuzant. Vocea lui devenise înghețată. Sunt sătul să văd cum cheltuiești banii câștigați de alții. Și nu de tine, a răspuns ea. Corect, dar spre deosebire de tine, eu mă descurc cu ei. Anastasia s-a oprit, strângându-și pumnii. Crezi că te voi lăsa să mă comanzi așa? Nu, cred că nu vei putea face nimic în legătură cu asta, a spus Anton calm. Te vei căi pentru asta. A bătut din picior. Anton a zâmbit. Vorbești de parcă ai avea vreo putere de decizie. Anastasia și-a ridicat mândru capul. Voi găsi. Aștept cu nerăbdare. A zâmbit el și a coborât din nou privirea în documente, dând de înțeles că discuția s-a încheiat. Anastasia s-a întors și ieșit trântind ușa. Dar nu se va da bătută. Va găsi o soluție. În aceeași seară, Anastasia stătea pe terasă, înfășurată într-o pătură moale de cașmir, și privea gânditoare spre orizont. Viața ei perfectă s-a crăpat. Tot ce părea înainte de neclintit, puterea, banii, libertatea, s-a dovedit acum a fi doar o iluzie. Tatăl, pe care nu l-a ascultat niciodată cu adevărat, chiar și după moarte, a pus-o niște limite stricte. Soțul, pe care îl disprețuia, acum îi controla averea. Era umilitor. Totul era diferit înainte. Când voia, obținea. O mașină nouă, ușor. Haine de designer, în orice cantitate. O călătorie în Milano, în orice moment. Acum trebuia să aștepte, să numere banii,
să gândească. A privit cu ură telefonul. În lista de apeluri era numărul lui Stas, ultimul ei iubit. Omul căruia i-a cumpărat o mașină scumpă, din cauza căreia, de fapt, a început acea discuție neplăcută cu Anton. Stas nu a sunat și nu a scris. A dispărut pur și simplu. Laș. A murmurat ea cu amărăciune. Anastasia credea că Stas o iubea, sau măcar era atașat, dar se pare că el doar se bucura de banii ei, ca toți ceilalți înaintea lui. Și-a amintit de tatăl ei. Cuvintele lui, pline de dezamăgire. Trăiești ca o păpușă într-o lume de jucărie, Anastasia. Mai devreme sau mai târziu, realitatea te va ajunge din urmă. Și iată că realitatea a ajuns-o din urmă. Dar nu doar Anastasia suferea, ci și alți membri ai familiei, cărora testamentul lui Vladimir Pavlovici nu le-a plăcut. E o simplă insultă, a spus vocea Ritei Evgenievna, mama Anastasiei, plină de indignare. Cum a putut? Propria fiică, singurul copil, și brusc așa ceva. S-a așezat agresiv pe canapeaua luxoasă din sufragerie, corectându-și nervos buclele perfect aranjate. În mâine avea o ceașcă din porțelan cu cafea, dar nu intenționa să o bea. O tremura de indignare. Anastasia, stând în fața ei, își răsuci ochii. Mamă, chiar m-am săturat să discut despre asta. Nu, a spus Rita Evgenievna, fluturând mâna cu furie, asta nu e corect. Unde s-a mai văzut ca soțul fiicei mele, chiar și legal, să dispună de banii mei? Ai mei, mamă. A obosit, a corectat Anastasia. E același lucru. Mama nu a fost de acord. Tu ești eu, iar eu sunt tu. Suntem de aceeași sânge, iar acest soț al tău, să fie blestemat, este doar un străin, căruia tatăl tău, dintr-un motiv oarecare, i-a acordat încredere. Poate că nu fără motiv, a intervenit neașteptat mătușa Marina, care stătea lângă. Era sora Ritei Evgenievna și avea o viziune mult mai lucidă asupra vieții. Rita a fost pe punctul de a-i scăpa ceașca. Marina, de partea cui ești? De partea bunului simț. Probabil, a spus ea. Toți știm că Anastasia e complet zero la finanțe. Dacă i-ar fi dat toată averea fără control, ar fi dispărut în câțiva ani. Anastasia a explodat. Cum îndrăznești? Oh, hai, știi că e adevărat. Marina nu s-a lăsat. Ce înțelegi tu de fapt? Mai mult decât tine, draga mea. Rita Evgenievna era furioasă. Marina, ai fost mereu invidioasă pe mine. Ei bine, da, desigur. A spus ea ironic. La ce anume? La faptul că ai crescut o fiică care nu știe să gândească la nimic altceva decât la haine scumpe și amanți. Anastasia s-a ridicat. Totul, discuția s-a încheiat. Voi ați început, a observat Marina calm. Anastasia a bătut din picior, s-a întors și a ieșit în camera ei, trântind ușa. Rita Evgenievna, arzând de indignare, s-a întors către sora ei. Cum poți vorbi așa despre fiica mea? Marina a ridicat doar din umeri. Pentru că mai devreme sau mai târziu, realitatea ne va ajunge din urmă. Pe toți, înțelegi? Și se pare că va veni și rândul tău, surioară. Rita nu a răspuns nimic surorii, doar și-a strâns buzele, conturate cu ruj strident, și a privit pe fereastră.